Uitați-mă, oamenii, mă, că m-am făcut putoare, mă, experiență cu Zoia, partea 19-a. Și hai să vă spun de ce e partea 19-a. Am făcut putoare, ia uitați. Ia uitați-mă, oameni. Uitați, eu acolo e Ania. Acolo e Ania, exact cum vă arăt eu pe centru, acolo stau. Am făcut putare. Înainte eram și eu mai drăguț, măcar mă mai mișcam din casă. Mai meream și eu să mai iau niște aer. Mă mai duceam până la stația de încărcare, că era cât în ea? Vreo 2 minute. Când fumam, ne aprindeam o țigară la dus și o țigară la întors. Amu, nici nu mai fumez, dar ne-au pus, bă, stație de încărcare. Uitați-mă ce fericită-s, mă. Și asta putoarea. Uitați. La revedere. Nici mai mult, nici mai puțin. Auziți ce înseamnă? Era odată o chestie, zicea, mă, să nu tânjești la muierea altuia. Vești de o importanță cataclismică și apocaliptică. Mă duc în casă, că nu mai am ce să mai fac. Era, în urma mea, era o zoie. Nu zoie ca aia pe care o găsești în ghivetă. Zoie ca a mea. Și auzi, era un om în spatele meu care avea o zoie de oculare așa alb. La distanță, când m-am apropiat, era azur, așa ca cerul. Și când mă uit în ea, văd că mă bag în fața lui. Hai, vină înapoi în mașină. Hai, pur să mai mere casă. Mă, oameni, mă, și când trec așa pe fața lui, mă bag în fața lui, era un albastru azur, dar așa de frumos și de... Cum e așa înainte de o ploaie? Așa un albastru de frumos. Mă bag în fața lui și văd că era cu muierea și arăta așa în ea, uite așa în ea. Și nu știam eu ce se întâmplă, zic, mă bag pe banda întâi, las pe el să treacă să văd oare ce îi arăta, oare ce era așa de important la mașina mea, încât el se arete la muiere ce se întâmplă. Că orice bărbat, mă, care arată la muiere, nu-i arată așa că, na, muierele, ele se pricep la treburile lor, așa cum și noi ne pricepem la treburile noastre, nu? No, bun. Și las în spatele, lasă el pe treacă în față, mă bag în spatele lui, mă, ghiciți, mă, îi arăta, mă, că mașina mea avea ZE electric și scrie 40 pe spate și pe a lui, mă, era emblema, mă, simplă, mă. Știți ce arăta muierii? Că mașina mea era generație mai nouă și a lui era puțin mai veche. Mă, dar zâmbea omul, l-am văzut în retrovizoare, mă, că zâmbea, mă. Și mă gândeam, ioi, s-a terminat, mă, război între mașini, mă. Cred că își dă lumea seama că nu mai există atâta, ioi, care are mai mulți cai putere, care are mai multe portiere, care are mai multe cauciucuri pe alea, că acum nici măcar cauciuc de rezervă, nu mai este de 4 pe mașină. Dacă ai rămas fără, atâta ia un spray și îl baci și mergi cât? 50 de kilometri. Și zic, mă, oare o dat Dumnezeu și s-a terminat, mă, rivalitățile astea, mă? Și zic, în sfârșit, poate nu mai tânjește, mă. Niciunul, mă, să nu mai tânjească după mașina altuia, exact cum să spunem, mă, la carte, mă. Era o mașină de fericit, i arăta, uite, mă, și ăsta are mașină ca a mea. Mă, și trec, mă, în fiecare zi, mă, deci este Trinitatea. Am zis, poate să fie. Este Zoe, este Tesla și este i3. Am văzut de toate 3 modele, văd în fiecare zi, azi am trecut pe lângă 2, la o distanță de 100 de metri erau 2, una lângă alta. Și nu vezi, mă, că ai putere,
tobe sparte, sunete de clopote falsă și alți idoli. Că mai au pe ăștia, vai că m-am culcat în mașină. Păi te-ai culcat în mașină din două motive. Ori pentru că e stricată, ori că te bate femeia, că de ce băga bani în mașină. De-aia te culci în mașină. Și când îi vezi, mă, că mai au oamenii cu bun simț, mă. Deci nu îți iei mașină electrică dacă nu ești un om calm, un apărător al planetei și al bunăstării între oameni, mă. Eu cred că oamenii care au rămas pe mașinile vechi, eu cred că sunt intoxicați de la, cum îi zice, de la fumurile care ies pe tobe. Poate eram și eu așa, dar eu n-am avut cu ce, că eu am avut 3 Daci. Practic, prima Dacie pe care am avut era ca un șlap. Îi dădeai drumul și vedeai pe unde iese degetul, că cum erau găuriți șlapi, așa era găurită și mașina mea. Pe aici băgai pe la piciorul pe la accelerație și băi așa pe partea aia altă, pe sub motor. S-a terminat, mă, războiul, mă, ăsta, mă, între și fandosala asta, mă, cu cai putere, mă, și cu... Am și eu. Dar nu mă dau mare. Dacă ăla cu Tesla, care dă mașină de diesel și o schimbă cu o mașină de 70.000 de euro, poate să fie calm. Eu care am mașină de 12.000, ea nouă a fost 25, să zici că la jumătate de valoare, da? Eu nu sunt un om, eu sunt un om calm, merg pe autostradă calm, lejer. Ăla cu i3, ăla, mă, cutiuță, mă, așa de frumos mere i3 ca o gâză. Nici măcar nu vezi, nu auzi, nu nimic. Am trecut azi pe lângă un i3, auzi, eram cu geam jos. Nici nu s-aude, nimic. S-a terminat, mă.